Am purtat prima mască FFP2, de fapt e FFP3 din punctul de vedere al certificării materialului utilizat, care e produsă în România la uzina de produse speciale Dragomirești. Practic, uzina de produse speciale Dragomirești este prima capacitate economică care a achiziționat utilajele și a pus în funcțiune liniile automatizate pentru producerea pe scară largă a două tipuri de măști. Acest tip de mască care e numită N95 după standardul asiatic, dar are echivalent de FFP3. Materialul utilizat pentru această mască a fost testat într-un laborator din Belgia și are grad de protecție de 99,8%. De asemenea, tot la această unitate economică intră în fabricație măștile chirurgicale, măștile de largă utilizare care vor fi folosite după data de 15 mai. Materialul care este utilizat conform certificării dă un procent foarte mare de protecție, de aproape 80%. Au fost achiziționate utilaje care permit producția acestor măști în sistem automatizat, cu o capacitate de producție pentru măști chirurgicale între 300 și 350 de mii de măști pe zi, iar pentru măștile de tip N95 după standard european FFP3, capacitatea de producție va fi între 70 și 75 de mii de unități pe zi. De asemenea, trebuie să vă informez că sunt și alte companii care au solicitat autorizarea pentru producția de măști și alte echipamente de protecție. La ora actuală au fost avizate în cadrul entităților din subordinea Ministerului Apărării 9 companii pentru producția de măști chirurgicale. De asemenea, există un proiect privat susținut de către guvern, de către Ministerul Economiei, pentru a produce în România materialul necesar pentru aceste măști. Trebuie să știți că încă nu producem material în România, încă importăm acest material, iar obiectivul nostru este să introducem în fabricație în România acest material, astfel încât să putem să aprovizionăm companiile care vor produce aceste măști cu material produs în România, prețuri competitive. Adică prețuri care le vor face atractive. Ceea ce privește acordarea de măști către persoanele vulnerabile, persoane care au venituri mici, care sunt, să spun, încadrabile în categoria persoanelor care sunt subiectul legii venitului minim garantat, avem ca obiectiv distribuirea fără bani a măștilor către aceste categorii de persoane. De asemenea, chiar dacă s-a luat decizia de menținere a suspendării cursurilor în școli și universități, pentru clasele terminale, clasa a 8-a, clasa a 12-a, care între 2 și 12 iunie vor participa în anumite condiții la pregătirea examenului de evaluare și a bacalaureatului, vom asigura măști în cazul în care părinții nu au posibilitatea să ofere măști, pe care le vom pune la dispoziția școlilor și fiecare copil nu va putea sta în școală decât cu mască.
Deocamdată nu producem în România stratul protector, stratul impermeabil și în privința producției de combinezoane avem ca obiectiv să găsim soluțiile tehnice pentru a putea produce în România materialul necesar și pentru combinezoane.